Bună ziua, mulțumim pentru invitație și salut pe toți participanții. Este o mare plăcere să te afle într-o asemenea echipă și chiar sunt flatat pentru că de mult n-am mai văzut pe unii dintre dumneavoastră și mă bucur să vă văd acum. Și vreau să spun că, din punctul meu de vedere, odată cu pandemia au ieșit la iveală disfuncționalități majore în capacitatea statelor lumii de a gestiona o catastrofă medicală de dimensiuni planetare. Dacă ați observat pe întreg mapamondul, cinismul unor politicieni a fost contrabalansat de abnegația corpului medical, dar și de confuzia valorilor, de echilibru fragil dintre bine și rău. Țările, dar și oameni sunt la fel peste tot. Și în țările mai mici și mai mari, în țările bogate sau sărace, comportamentul a fost tipic cel uman. Puternic dependent de caracter în fața unei necunoscute, de multe ori instinctual, dezarticulat și contradictoriu. În acest peisaj, România nu a făcut o notă discordantă și, ca peste tot în lume, marile probleme ale statului și societății în ansamblu au fost a dobândit un caracter și un contur mai pregnant. Cu toate acestea, zic eu, România și o parte din țările est-europene au suportat mai bine această pandemie, având în vedere structura spitalelor românești și anume prezența în medicina românească a spitalelor de boli infecțioase, care domnul profesor Sărinu Cercel poate să confirme. În multe țări vest-europene, în țările occidentale, aceste spitale au fost închise și rămânând numai niște secții de boli tropicale și boli infecțioase în spitalele mari sau în spitalele generale. Ei, aceste spitale ale noastre, care în multe masterplanuri, chiar în masterplanul românesc, sunt cumva propuse să fie lichidate, în această perioada de pandemie ne-au scos din impas și am putut trece peste acel șoc de la începutul pandemiei și ulterior am reușit să reorientăm și alte spitale, cum ar fi spitalele de pneumologie și unele spitale județene către pandemie. Toată lumea știe că spitalizarea mai mult de 2-3 pacienți cu simptome respiratorii severe pe zi incapacitează foarte rapid resursele unui spital și epuizează psihic și fizic pe cei care acordă îngrijiri medicale de sănătate. În acest context, problemele majore în sistemul românesc de sănătate au fost și sunt determinate de management, de legislație, de organizarea fiecărei unități în parte, de Casa de Asigurări de Sănătate, de universitățile de medicină și, bineînțeles, Ministerul Sănătății. Reziliența sistemelor de sănătate ca răspuns la COVID-19, inclusiv a celor operante în țările cu venituri ridicate, reprezintă în continuare o dilemă care nu și-a găsit încă răspunsul. Domnul ministru Nelu Tătaru ne-a prezentat capacitățile și activitățile Ministerului Sănătății din acea perioadă și ele au fost notabile. Ați văzut că într-o anumită perioadă România chiar părea să fie ocolită de această pandemie. Spuneam încă anul trecut că omenirea va supraviețui pandemia. Unii indivizi încă nu vor face, nu vor reuși să treacă peste această pandemie. De asemenea, unele țări își vor reorganiza sistemele de sănătate, altele vor trece prin aceste sisteme de sănătate ca rața prin apă, fără să învețe nimic din aceasta.
În această perioadă știm cu toții că a trebuit să ne reorganizăm circuitele, să reorganizăm activitatea spitalelor, să micșorăm numărul de internări ale pacienților cu patologii specifice, cu patologii cardiovasculare, cu patologii oncologice și așa mai departe, pentru a face loc pacienților cu COVID. Epidemia de COVID-19 este unică datorită amplorii sale, vitezei de răspândire, lipsei datelor științifice preexistente și importanței cooperării medicale, dar și mediatice, efecte care acționează în dublu sens, ați observat în țara noastră. Astfel, readaptarea spitalelor a dus de multe ori la creșterea listelor de așteptare și creșterea mortalității de alte patologii decât COVID. Această pandemie ne-a arătat, din nefericire, că ne aflăm în situația unor spitale construite inadecvat, în clădiri improprii, cu circuite subdimensionate comparativ cu necesitățile tehnice și tehnologice. De multe ori am observat că avem lipsă de oxigen sau capacități electrice infradimensionate. De altfel, spitalele vechi nu se pot adapta decât foarte greu la normele moderne. Din aceste considerente ar trebui să construim clădiri noi, spitale noi și aceasta ar trebui să fie, eu știu, prima lecție pe care o învățăm din această pandemie. A mai fost o situație unică în Europa din cauza disfuncționalităților în aceste spitale, dar și lipsei de educație în medicina dezastrelor, în rândul personalului medical și a managerilor de spitale. S-a ajuns în România ca unele spitale să fie trecute sub conducere militară și să fie cumva scoase din... să reușim să ieșim din această situație. Cum spuneam, spitalele de România sunt în majoritatea lor vechi, construite cu zeci de ani în urmă, prin anii 40-70, nepregătite, cu unele din ele modificate pe structuri preexistente, atât din punct de vedere al numărului de paturi, circuitelor, cât și al personalului medical și mai ales al personalului TESA insuficient, cu dotările și cu regulamente care nu au putut face față cu brio tuturor provocărilor pandemiei. Transformarea unor spitale județene sau unor spitale municipale nu a rezolvat problema definitiv, dar a reușit să mențină, să zicem, România la o limită a insuportabilității în ceea ce privește tratamentul pacienților COVID, dar, cum spuneam, au suferit mulți bolnavi cronici, în special cei cu afecțiuni oncologice și cardiace. Acești pacienți au fost abandonați în mare parte și chiar și la institutul nostru a scăzut dramatic numărul pacienților internați. Am ajuns ca pacienții cu urgențe cardiovasculare să aștepte la rând. Este foarte dificil pentru un medic să hotărască pe care pacient să le iei la operație primul, disecția de aortă, ruptura cardiacă sau ruptura de pilieri într-un infarct miocardic acut. Dar am fost nevoiți și suntem nevoiți să acționăm în asemenea condiții. De altă parte, majoritatea acestor spitale vechi au autorizații de funcționare acordate anual, doar cu un plan de conformare. Avem foarte puține spitale în România care au autorizație de funcționare fără plan de conformare și acest plan de conformare nu este întotdeauna atins de către unitatea sanitară la sfârșitul anului,
Deci acest plan se raportează pentru anul următor. Din nou se reevaluează la sfârșitul anului, din nou se realizează și se constată că sunt problemele existente care nu pot fi rezolvate, fie din lipsă de finanțare, fie din lipsa unor capacități, fie că aceste spitale sunt, eu știu, monumente istorice, fie din cauza că nu se dorește aceasta, fie din simplu motiv că angrenarea unor resurse și efectuarea unor licitații durează extrem de mult, iar structurile spitalelor pot fi, sau care necesită să fie modificate, sunt în contradictoriu din punct de vedere al legislației epidemiologice și al legislației ISU sau al pompierilor. Sau circuitele epidemiologice corecte de multe ori sunt în contradictoriu cu legislația în ce privește protecția incendiilor și ne trezim într-o situație de a nu putea respecta ambele tipuri de legislație. Deci, din acest punct de vedere, o armonizare a legislației ar fi foarte necesară și este foarte important și normal ca, la fel cum se normalizează sau când se armonizează legislația în jurisprudență, să fie întrebați, cum sunt întrebați judecătorii, procurorii sau magistrații, să fie întrebați și cadrele medicale și managementul sanitar despre o lege sau alta, sau un ordin sau hotărâri de guvern care stipulează o modificare sau alt tip de modificare. Bineînțeles, o altă cauză sau o altă situație ieșită la iveală în această perioadă a fost dihotomizarea societății românești prin prezența unor curente negaționiste, conspiraționiste, o proastă comunicare, în primul rând, a profesioniștilor în sănătate, politizarea pandemiei. Ați observat și dumneavoastră că de multe ori creștea sau scădea valul de infectați în funcție de unele interese sau de alte interese. Implicarea mass mediei, de asemenea, nu a adus foarte mult în ceea ce privește capacitatea sistemului sanitar de a acționa. La începuturi vreau să remarc, și aici puteți să mă contraziceți, dar o lipsă de incoerență în acțiunile unor DSP-uri din țară, și remarc aici DSP-urile din vestul țării, atunci când ne-am trezit cu o avalanșă de cetățeni români care intrau în țară și trebuiau să stea cu zilele și nopțile să li se facă ancheta epidemiologică. Probabil DSP-urile din aceste zone trebuiau să delege mai mulți medici voluntari sau să reușească să preia cadre medicale din județul respectiv pentru a limita aceste cozi interminabile. De altfel, politicienii au și plătit pentru aceasta. Pe de altă parte, mulți cetățeni au venit prin zona Sucevei, din partea Ucrainei, care era atunci în zona verde, și DSP-ul Suceava nu a remarcat acest lucru și s-a întâmplat ceea ce s-a întâmplat la Suceava. Iar angajații DSP-ului Iași, cadrele medicale și de suport din DSP-ul Iași, au fost mobilizați să asigure o gestionare coerentă a crizei din Suceava. Încă o dată remarc că militarizarea a fost o soluție găsită de guvernanți pentru a face față marilor probleme ale sistemului medical.
Iar, după cum vedeți, și coordonarea campaniei de vaccinare a fost și ea de altfel încredințată armatei și unui medic militar. De multe ori și în multe spitale am observat o discrepanță dintre capacitatea fizică a spitalului și schimbările tehnologice care au survenit în aceste spitale. Dau exemplu institutului nostru, care este o clădire construită în anii 40, deci are peste 80 de ani de la construcție și a fost dotată cu aparatură de înaltă performanță această clădire, iar capacitatea electrică a clădirii a trebuit să fie crescută de mai mult de 10 ori și încă nu este suficientă. De aici și tot felul de improvizații. În situația actuală, consider că spitalele din România sunt... Deci această situație a spitalelor are cauze generale și particulare. Cauzele generale țin de întreaga societate românească, sunt prezente ca în toată societatea românească inerent și în sistemul sanitar neglijența, irresponsabilitatea, lipsa de profesionalism, probleme de mentalitate și deficitul marcat de asumare și leadership. Am avut și avem în continuare organe de represiune în masa elitelor care au dus la situația când în multe instituții ale statului, inclusiv în spitale, foarte mulți decidenți nu își asumă responsabilitatea din teama, frica de a fi trași la răspundere pentru lucruri oarecum normale pe care trebuie să le asumi în situații de criză. Iar cauzele particulare țin de sistemul sanitar și anume probleme de legislație și vreau să arăt aici o discrepanță mare între legislația românească actuală și cea care, aici dau exemplu ordonanței 48 pe 2010 și ordinul 1224 pe 2010, care ordonanța în primul rând a desființat, sau mai bine zis a scos din comitetul director direcțiile de administrative, iar ordinul 1224 a limitat personalul TESA la infinit, ca să spunem, sau la minimum. De exemplu nostru, care suntem un spital între 100 și 300 de paturi, la achiziții avem, conform acestui ordin, repartizat decât o singură persoană, iar legea 98 pe 2016 stipulează că într-o unitate administrativă trebuie să avem minimum 3 persoane la achiziții. Vedeți această discrepanță între diferite, eu zic, norme legislative duc la o incoerență în ceea ce privește organizarea și gestionarea spitalelor. De asemenea, este important să vorbim de aceste clădiri inadecvate ca și infrastructură, cu personal în multe zone în alte zone subdimensionat, care duc la costuri mari și care determină arerate sistematice și disfuncționalități în spitalele din România. De asemenea, dacă luați o hartă a spitalelor românești, observați că avem o planificare foarte slabă. Există o variabilitate și o dispersie enormă în alegerea tipurilor de servicii și în serviciile individuale în diferite zone ale țării. Observați o concentrare imensă
de spitale noi, moderne, inclusiv spitale private în zone metropolitane, cum este Bucureștiul, în zonele României de vest și mai dispersate și mai puține, o pată albă, în ceea ce privește chiar medicina cardiovasculară în zona de est de Carpați. Deci această discrepanță dintre din distribuția spitalelor duce totodată și la o lipsă de acces la servicii de sănătate echitabil și egal între diferite zone sau cetățeni în diferite zone ale țării. Există probleme majore de finanțare atunci când spitalele depășesc acest contract cu Casa de Asigurări de Sănătate, niciodată nu reușesc să-și recupereze banii de la Casa de Asigurări. Noi, în ultimii vreo 6-7 ani, am avut peste 19 milioane de lei servicii efectuate și neplătite de Casa de Asigurări, dar atunci când avem o datorie de 72 de lei, suntem dați în judecată ca să recupereze Casa de Asigurări aceste datorii. Probabil finanțarea ar fi necesar să se facă și în funcție de serviciile pe care le acordă și de importanța serviciilor pe care le acordă o instituție sau alta. Există spitale care, și foarte multe din ele, nu fac aici apropouri, dar multe din ele sunt și spitale private care își aleg servicii de nișă, care sunt bine plătite, dar cu cheltuielile foarte mici de administrare și de operare. Și sunt spitale publice importante, spitale județene, institute, spitale clinice care au o presiune imensă și trebuie să primească absolut toți pacienții, indiferent de gravitatea patologiei lor, iar remunerarea se face conform unui program sau unui contract prestabilit cu Casa de Asigurări, care este extraordinar de inflexibil. Ce ține de clasificarea spitalelor este de asemenea important. Avem o clasificare a spitalelor pe hârtie, o clasificare care este foarte greu de respectat și se pare că nu este adecvată vremurilor noastre. De asemenea, ca să nu monopolizez discuția, avem și mari hiatusuri în ceea ce privește legislația. Aici știu că o să intervină prietenii și colegii noștri de la ISU și să comunic că observăm o legislație în ceea ce privește protecția civilă drastică și care nu se poate aplica în România pe actualul landschaft al spitalelor românești, datorită faptului că aceste spitale sunt învechite. Practic, legislația ar trebui adaptată condițiilor actuale, iar condițiile trebuie continuu modificate ca să le putem aduce la standarde internaționale, pentru că ne trezim în situația că majoritatea clădirilor funcționează fără autorizație. Mai spuneam de faptul că personalul TESA a fost limitat și aici vreau să remarc faptul că orice clădire trebuie administrată, nu numai sau mai bine zis, nu de către medici, asistente sau alte cadre medicale, ci de
personal foarte bine instruit, și electricieni și alte specialități, eu știu, și dulgheri și ce vreți dumneavoastră, care trebuie să lucreze în acest spital, iar în România, cu părere de rău, nu avem oameni pregătiți pentru asemenea funcții, pentru că învățământul profesional a dispărut, toată lumea face facultăți, iar când ai nevoie de un electrician de calitate, nu poți să-l găsești. Nici pompieri nu putem să angajăm în spitale și nici ingineri, pentru că salariile sunt extrem de mici. Chiar în institutul nostru și-au dat demisia vreo 3 ingineri, spunând că soțiile lor, care sunt asistente medicale, îi umilesc în fiecare lună, venind cu salariul dublu decât al inginerului. Este inadmisibil ca în instituțiile medicale, care sunt de o importanță strategică, zic eu, pentru țara noastră și pentru națiune, să existe asemenea discrepanțe. Sunt foarte multe de spus, dar aș trece la niște concluzii și concluziile eu știu, au fost remarcate și anterior că ar trebui să, în acest program de reziliență și redresare, să trecem la construcția și reconstrucția spitalelor, să construim edificii spitalicești care vor fi viabile și peste 50 și peste 80 de ani, să ne gândim la viitor și ulterior sau concomitent să adaptăm legislația românească la cerințele medicinii moderne. De asemenea, este nevoie să concentrăm în instituțiile sau în zonele cu capacități intelectuale importante acele capacități sau acele spitale de primă linie sau noi le spunem terțiare, de înaltă performanță, care să poată să acorde asistență medicală de cea mai înaltă treaptă, de cea mai înaltă performanță, ca să limităm plecarea unor pacienți și a unor resurse enorme materiale din țara noastră în alte țări ale Uniunii Europene. Este important ca spitalele viitorului să poată fi readaptate la orice probleme, la orice dezastre naturale, medicale, pandemii sau militare. Trebuie să înțelegem că medicina și educația sunt cele mai importante domenii ale activității umane și probabil aici și politicul ar trebui să-și spună cuvântul. Eu vă mulțumesc pentru atenție și scuzați dacă am vorbit prea mult. Dacă îmi permiteți, cred că domnul profesor Tilic a punctat foarte bine care este situația în momentul de față și ar vrea spune și eu un lucru, și anume că practic toate spitalele din lumea asta în momentul de față trebuie să-și revizuiască structura internă și ce au de făcut în viitor apropiat, pentru că nimic nu mai seamănă cu nimic în momentul de față. Dacă mai sunt întrebări? Dacă nu mai sunt, domn profesor, am eu o întrebare pentru dumneavoastră. Având în vedere că Institutul de Boli Cardiovasculare deservește întreaga zonă a Moldovei și nu doar, ce procent poate acoperi acum, sub aspect tehnic, care e procentul, mai bine zis, care poate acoperi acum aspectul tehnic? Institutul, la institut mă refer. Institutul nostru, dacă ar lucra la întreagă capacitate, probabil ar acoperi aproximativ 20-25% din tot arealul pe care îl deservim. Practic, în zona Moldovei,
avem 6 județe în zona de nord-est și încă 2 județe în zona de sud-est, aproximativ 5 milioane și jumătate de locuitori. Capacitatea institutului nostru ar trebui să fie minimum de 5-600 de paturi. Dar noi acum funcționăm cu vreo 70 de paturi în urma incendiului din 2018. Sperăm că în luna următoare vom reveni la capacitatea noastră integrală și vom deservi acele 20-25% din populație cât putem. Listele de așteptare sunt foarte mari și dacă vă spun că la lista mea de așteptare am lista scurtă și lista lungă. Lista scurtă este până în august și vizează urgențele care pot cât de cât să fie amânate, iar cealaltă listă este o listă pe 3 ani. Aici sunt unii pacienți cu boli valvulare, mitrale sau aortice, sau unii pacienți cu boli congenitale, adulți, care încă pot să aștepte operația, dar cu un cost enorm de deteriorare a stării de sănătate și de creștere a cheltuielilor pentru aceste îngrijiri medicale. De asemenea, remarcam și o să vorbească doamna director Mirela Grosu, remarcam faptul că inclusiv Institutul de Oncologie, care a fost construit recent, este cea mai nouă instituție medicală publică din Iași, este în stare să nu poată să înghită absolut toți pacienții oncologici din zona noastră. Deci, practic, capacitatea institutului ar trebui dublată, după părerea mea. Poate doamna director o să spună mai mult. Iar capacitatea noastră ar trebui cumva crescută de vreo 5 ori în această zonă.